sub un copac, munții aproape, băncuța și apa. Și grătarul este în partea dreaptă. Și uitați acolo și gâștele pe apă. Bă, nu e țara noastră, dar e țara lor. E frumoasă. Au lac frumos și munți frumoși. Și pe dreapta și pe stânga. Foarte frumos, da? Eu mă aflu la un mic barbecue, am o plăcere să mănânc ca să gust ceva, o friptură bună, cu niște roșii și să beau și ceva. Uitați, vezi? Da. Nu mănânc eu atâta, dar le dau și la alți oameni. Și de-aia vă spuneam că e frumos în viață să faci, să prăjești ceva pe grătar. Hai, la revedere și vă spun că a venit și piticul, uite, pe piticul pe aici. L-avem și pe piticul. Hai, ne auzim, la revedere și noapte bună. Somn ușor, să nu mai faceți și voi un grătar sau un barbecue. Să aveți somn ușor acolo.